Dezvăluit în mantia însingurării, Sfântul Antim își poartă prin vremi taina vieții. Om ca noi toți și totuși peste măsură iubitor de Dumnezeu și de semeni. Atât de puține știm despre omul Andrei și puține despre pelerinul și căutătorul veșniciei, călugărul Antim. Pe unii i-a fascinat, pe alții i-a cutremurat și speriat, încât au ajuns să-l acuze de trădare și chiar de vrăjitorie. Cine se aprinde din dragostea lui Dumnezeu, nu mai arde omenește, nu mai calcă omenește. Cu măsura cu care l-a iubit pe Dumnezeu, cu aceeași măsură l-a hrăzit Domnul cu daruri. Și-a slujit cu jertfelnicie de martir Domnul și neamul românesc, care l-a adoptat ca fiu și l-a primit ca arhiereu. Sfințite Părinte, nimeni niciodată n-a fost mai mare ca Sfinția ta. Nimeni în biserica aceasta a țării românești nu are meritele pe care le are Sfinția ta. Cu răbdarea și perseverența unui melc a împodobit spațiul românesc și ortodox cu valori spirituale care continuă să rezoneze până în prezent. Efort de erou de epopee. Este un model adevărat de păstor, de învățător, de conducător pe calea mântuirii al credincioșilor. Oamenii l-au prețuit, l-au iubit și, surprinzător, disprețuit deopotrivă. Destin de erou, curmat brusc și nedrept. Și-a însușit atât de bine limba și specificul românesc, încât, într-adevăr, prezența și contribuțiile lui cu tiparul, cu didahile, cu predicile, au fost lucruri de-a dreptul geniale pentru cultura noastră. A urcat în veșnicie cu tristețea că oamenii nu l-au înțeles, dar cu mulțumirea că și-a împlinit datoria de slujitor vrednic, care așteaptă să intre în bucuria Domnului său. Sfântul Antim a fost un adevărat învățător, un cărturar bisericesc, da, care nu a rămas retras în bibliotecă, ci care a venit în întâmpinarea oamenilor, unii mai puțin orientați în credință sau în viața duhovnicească, alții mai mult, ca să-i cheme pe toți la Dumnezeu.
Cândva, un tânăr ivirean era pasionat de îndeletniciri aducătoare de frumuseți în cotidianul apăsat de cenușiul vieții. Era mijlocul secolului al XVII-lea. Degetele lui modelau neîncetat materia, supunea lemnul și piatra. Brațul său lovea cu nesați lemnul, căuta forme ce nu-s din lumea aceasta. Mintea însă, plină de întrebări, aștepta răspunsuri. Inima ardea în dorul după înalt. Frumuseți de negrăit ieșeau din aspirațiile sale, amestecate cu căutările tinereții. Numele lui era Andrei. Simțea chemarea ca oarecând apostolul al cărui nume îl purta. Nimeni nu a ținut o predică la înălțimea subtilităților religioase sau la frumusețea limbii române până la el. Tradiția spune că locul nașterii și copilăriei sale e localitatea Ude din Georgia, aproape de granița cu Turcia, undeva la mijloc de secol XVII. El ar fi fost de origine într-o familie nobilă de boieri georgieni, curțidze, care provenea din sudul Georgiei și tocmai din regiunea respectivă au fost răpiți foarte mulți tineri georgieni și după aceea duși la vânzare ca robi. În această localitate mare, biserica, veche de peste 4 secole, i-a fost tânărului Andrei far pentru întreaga călătorie prin această lume. I-a luminat mereu cărarea vieții plină de încercări. Iar școala de aici i-a oferit arginți pentru viață, cu care și-a plătit, atunci când a fost cazul, fiecare pod pe care a fost nevoit să-l treacă. Numele părinților săi după trup, aflate mult mai târziu în așezământul mănăstirii Antim la fila 13, sunt Ioan și Maria. De la ei, Andrei a primit atât viața, cât și buna educație creștină. Le-a fost mereu recunoscător. În motivele sculptate sau pictate sau chiar caligrafiate găsim ornamente georgiene prin care el își afirma identitatea de neam. Plină de frământări și de războaie a fost epoca în care s-a născut Andrei în Iviria. O țară prădată, secătuită, cu locuitorii duși în robie, amenințată cu totala împrăștiere a populației până la dispariția de pe hartă. Aripi de lumină i-a dăruit Domnul tânărului Andrei în destinul său cu suișuri și coborâșuri. La mijlocul secolului al XVII-lea, georgienii au cerut sprijin rușilor împotriva perșilor și a turcilor. Războaiele se purtau chiar pe teritoriul Georgiei, iar locuitorii ei, bărbați, femei și copii, erau vânduți ca sclavi în târgurile din Constantinopol și Alexandria Egiptului. Erau la mare preț, căci georgienii erau voinici, iar femeile de o excepțională frumusețe. De aceea turcii numeau Iviria Kurdistan, ceea ce s-ar traduce prin țara sclavilor. Aceasta era starea de lucruri din Iviria când tânărul Andrei a intrat în această lume. Plin de idealuri, învăța tainele meșteșugurilor creatoare de frumuseți, fără să bănuiască schimbările bruște ce aveau să se petreacă în viața sa. A fost o minte strălucită. Nu erau pe vremea aceea școli. Ca pregătire este rezultatul muncii lui singure. El a stăpânit limba română, a scris în limba română, a cuvântat în limba română, fără să fie făcut școli speciale de cultură românească. Istoria țării de naștere a lui Antim
permite să intuim spiritul și temperamentul său, chintesența unui popor care, în îndelungata lui existență, a avut puține ceasuri de pace și bucurii, dar care, amenințat cu dispariția de nenumărate ori, a găsit de fiecare dată resursele necesare luptei, supraviețuirii și reînvierii. Ca toți din neamul său, Antim a fost un luptător de cursă lungă, un om demn pe care nu l-a putut îngenunchea nimeni. Antim era un om al adevărului, al datoriei, al sfințeniei. Antim nu era un om pe care să-l poată îngenuncha. Înzestrat de Dumnezeu cu toate darurile, a știut să le cultive, asemenea slugii credincioase, și să le pună în slujba poporului, care l-a adoptat ca fiu și l-a primit ca arhiereu. Semnăturile Sfântului Antim, de genul ieromonahul Antim Ivireanul, tipograful, sau smeritul între ieromonahi Antim cel din Iviria, sau smeritul mitropolit al Ungrovlahiei Antim Ivireanul, da? Și celelalte mărturii ale contemporanilor lui ne confirmă faptul că el a fost de neam georgian. Data nașterii sale nu o cunoaștem. Cercetătorii estimează, pe baza singurei mărturii a Sfântului Antim, că anii 1640-1650 sunt perioada aproximativă a nașterii sale. Secretarul domnitorului Constantin Brâncoveanu, Anton Maria del Chiaro, ne oferă un detaliu biografic, printre puținele care au străbătut până la noi, cu privire la viața lui din Iviria, și anume că mitropolitul Antim a fost sclav în fragedă tinerețe. Tânărul Andrei a fost răpit din sânul familiei sale de niște compatrioți, care, vrând să profite de pe urma inteligenței și a talentului său, l-au vândut rob turcilor. Așa a fost el scos din Iviria. Chiaro mai spune că Antim era dăruit cu însușiri atât de rare, încât știa să facă în chip minunat orice meșteșug, mai ales sculptură, desene și broderii, pe care, având în vedere influențele orientale georgiene, se poate să le fi învățat chiar încă înainte de a cădea rob. Datorită acestor talente, tânărul Andrei a fost vândut ca un mărgăritariu scump, legat cu aur, nu ca fiește cine. Ucenicul său, Mihail Istvanovici, notează în prefața molitvelnicului din 1706 că, precum Iosif cel de demult,
a fost vândut de frații săi ismaelitenilor, așa și tu, cinstite părinte, într-o vindere fiind prețuit, ca un mărgăritar de mare preț, ai fost scos din țara ta. Probabil atunci s-a împrăștiat întreaga sa familie, de vreme ce nu s-a mai înapoiat niciodată în țara natală. Pământ iubit, stropit cu lacrimi și sânge. Că a fost luat rob de turci, nu de perși, ne-o dovedește și aversiunea pe care a avut-o întreaga sa viață față de poarta otomană și aceasta explică în parte afinitatea lui față de poporul român, care era asuprit de aceeași tiranie. Știa turcă, din tipăriturile pe care le vedem și le avem în mână astăzi, în slavă, greacă și arabă, înseamnă că el cunoștea aceste limbi. Deci ar fi cu vreo 6 cu totul, dacă stăm să le numărăm. Înstrăinat și rob într-o țară a cărei limbă și ale cărei obiceiuri nu le cunoștea, Andrei a suferit în tăcere. Înconjurat de turcii musulmani, cine îi putea mângâia dorul după oamenii care i-au vegheat copilăria? Și-a închis în inimă locurile dragi și stâncoase. Le-a sigilat cu pecetea veșniciei sufletului său. Nimeni nu le-a putut smulge din inima și ochii săi. Realitatea lor palpabilă, zidită în lumină, i-a dat putere tânărului Andrei să înfrunte întunericul întâlnit în drumul său. Nu s-a lăsat învins de o lovitură atât de nedreaptă. Ziua trudea ca rob turcilor, iar noaptea îl slăvea în deplină libertate sufletească pe cel care l-a luminat cu o inteligență pătrunzătoare și mâini de argintar. Cine e mai bogat? Împăratul care își poate pierde oricând împărăția și bogăția? Sau robul în care lucrează și strălucesc permanent darurile lui Dumnezeu? Nu este deloc întâmplător că în herbul său, în monograma Sfântului Antim, este reprezentat melcul care își poartă casa în spate. Sfântul Antim se identifică în această metaforă cu acest melc care nu a avut o dignă și care nu a avut o casă stabilă. Un alt simbolism al melcului este smerenia și răbdarea. Și ne amintește de Sfântul Antim Ivireanu însuși, care în tinerețile lui, într-o adâncă smerenie și răbdare, a fost dus în robie ani de zile. Nu știm exact cât timp a stat el rob printre turci, însă analogia cu Iosif cel cu chip frumos din Vechiul Testament, pe care o face ucenicul său Mihail Ištvanovici, ne determină să credem că tânărul Andrei n-a stat puțină vreme, ci câțiva ani buni, poate chiar 10-15 ani. Om echilibrat și cu o strălucită cultură, Andrei s-a făcut cunoscut în cercurile ecleziastice de la Constantinopol. Se presupune că ar fi beneficiat acolo de o stare materială cel puțin satisfăcătoare, acumulată, după cum se cunoaște, prin munca sa. Chiar Sfântul Antim ne spune aceasta într-una dintre scrisorile de justificare adresate lui Constantin Brâncoveanu. Eu aici, în țară, n-am venit de vreo sărăcie sau lipsă. A fost har trimis de Dumnezeu asupra lui. Enorm de mult efort, dar enorm de multe cunoștințe, inclusiv teologice. Nu se știe precis când, probabil pe la anii 1680-1685, pe când avea în jur de 30 de ani, Andrei cel din Iviria a fost eliberat din robie, căci patriarhul Ierusalimului, Dositei Notara,
cunoscându-i pregătirea și darurile cu care era înzestrat, l-a răscumpărat. Sub o altă formă, era din nou vândut, doar că acum avea să se pună în slujba celui de sus. Pentru cultura și istețimea tânărului Andrei, patriarhul a plătit arginți din visteria Patriarhiei Ierusalimului. Toate au un preț în lume, afară de darurile lui Dumnezeu, care nu pot fi plătite cu arginți din lumea aceasta. Nu pot fi nici schimbate, nici furate și nici vândute. Nu i-a fost ușor să suporte umilințe, invidii, orgolii. Dorul de părinți, de țară și de biserică l-a sublimat în nădejde și rugăciune către Dumnezeu cel infinit în daruri. Încercările grele prin care a trecut l-au întărit în smerenie și răbdare, pregătindu-l pentru misiunea de mai târziu. Întâlnire providențială. Patriarhul l-a luat ucenic apropiat pe Andrei. L-a tuns în monahism cu numele de Antim. În limba greacă, Antimos înseamnă înfloritor. Să fi fost alegerea numelui său o simplă coincidență sau doar cea mai potrivită alegere pentru o persoană împodobită cu atâtea virtuți spirituale? Cunoștea foarte bine limba greacă, știa foarte probabil turcește și va fi avut și noțiuni de arabă, după cum afirmă patriarhul Atanasie al Antiohiei în liturghierul greco-arab de la Snagov, unde îl numește atât de sugestiv tipograf abil. În istoria creștinismului, de multe ori, prin cei robiți s-au arătat slobozirea și descoperirea mântuirii pentru mulți. Căci lucrarea robului Andrei, ajuns mai apoi monahul și arhiereul Antim, a înflorit și a dat roade peste veacuri. Merge încet melcul, așa, dar are râvnă. Are râvnă foarte mare și face ceea ce trebuie când trebuie. Faptul că a devenit călugăr la Sfântul Mormânt este confirmat de patriarhul Hrisan Notara într-o scrisoare destinată sfetnicului Ianache Văcărescu, datată decembrie 1709. Ne menționează faptul că Antim a fost cu metania de monah la Sfântul Mormânt din Ierusalim. El, Hrisant, scriind scrisoarea de iertare. Această scrisoare de iertare se elibera de către Patriarhia de Ierusalim oamenilor vrednici care făceau ceva pentru biserică. Scrisoarea de iertare reprezintă această confirmare a integrării lui depline înapoi în Biserica Ortodoxă, în Biserica lui Hristos, pe care credem noi că n-a părăsit-o niciodată cu gândul. În aceeași scrisoare către Ianache Văcărescu, patriarhul Hrisant mai adaugă referitor la Antim. Prietenul Agiotafit a plecat de la metania lui și a dezertat de la Sfântul Mormânt. Hrisant sigur a avut un parapon pe Antim, pentru că a plecat de la Ierusalim, nu? Și l-a urmărit toată viața pe Antim. Și din cauza aceasta și din cauza faptului că Antim nu era un om pe care să-l poată îngenunchi. Era, în sfârșit, liber. Întunericul robiei luase sfârșit.
Locurile sfinte din Ierusalim, Sfântul Mormânt și taina învierii Mântuitorului îi vorbeau despre taina reînvierii sale. O viață trăită pe muchie. Nimeni nu i-ar fi dat șanse că viața sa poate lua o asemenea întorsătură. A purtat mereu gândul și sufletul către Dumnezeul său, care nu l-a dezamăgit. Tot la Sfântul Mormânt se crede că a fost hirotonit ieromonah de către patriarhul Dositei Notara. Neagră rămăsese în viața sa doar mantia de călugăr. Slujea Domnului la Sfântul Altar și oamenilor în lume, prin talentele sale artistice și cele de cărturar. A plecat mereu asupra studiului, dorind să cunoască cât mai multe, priceperile și deprinderile sale sporeau. Sufletul său se întraripa. Antim a ajuns în țările române în primăvara anului 1686 împreună cu patriarhul Dositei Notara. Au mers împreună la mănăstirea Cetățuia, unde exista o tipografie grecească întemeiată de patriarhul Dositei Notara în 1680. Aici, sub oblăduirea mitropolitului Dosoftei al Moldovei, se desfășura o bogată activitate spirituală și culturală. Într-un mediu propice, virtuțile sale au început să dea roade. Starețul Cetățuii, ieromonahul Macarie, l-a susținut în a învăța limbile română și slavonă și așa cunoașterea sa a sporit. Noi credem că acest ieromonah Macarie este cel de pe pomelnicul lui pe care Sfântul Antim l-a lăsat în mănăstirea tuturor sfinților ca să fie pomenit cu o veșnică recunoștință. Mai târziu, Sfântul Antim avea să ia și locul la conducerea mănăstirii Cetățuia și avem un document în 1689, în iulie, care ne confirmă faptul că Antim era egumen al acestei mănăstiri închinate Sfântului Mormânt. Hrisan Notara menționează că ieromonahul Antim a fost egumen la Cetățuia, la Iași. Faptul că a fost mai întâi în Moldova ni-l confirmă și prezența în primele cărți românești tipărite de Antim, Evangheliarul greco-român din 1693 și Psaltirea din 1694, a câtorva fonetisme moldovenești: Dumnezeu, Dumnezăire, Dumnezeiesc, Dumnezeiești, Sânguri, Puțână, la care el avea să renunțe mai târziu. Reușește să formeze o limbă pe care o înțelegeau atât cei din Muntenia cât și cei din Moldova. Ori asta este un lucru absolut extraordinar. Din punct de vedere lingvistic îți trebuie geniu aproape, sau har de undeva de sus, mai ales când tu nu ești un vorbitor nativ al limbii respective. La îndemnul patriarhului Dositei Notara al Ierusalimului, Antim, deja ieromonah, avea să vină în țara românească. Se va fi întâmplat aceasta după vara anului 1689. A făcut ascultare, urmându-și protectorul. Aici trebuia să lucreze la împlinirea planului de a apărea ortodoxia, prin tipărirea cărților de cult și de cultură creștină. Nu era o misiune ușoară, ba era chiar una de pionierat. Se cerea cultură, multă migală și mai ales multă dăruire. Antim a acceptat să vină în țările române unde era permis tiparul, pentru că în Imperiul Otoman sultanii Bayazid al II-lea și Selim I au dat decrete prin care tiparul era socotit ilegal, iar tipografii condamnați la moarte ca și vrăjitori. Curajoasa inițiativă a fost susținută, material mai ales, de binecredinciosul domnitor Constantin Brâncoveanu. Hrisan Notara menționează în scrisoarea către sfetnicul Ianache Văcărescu: Văzându-l iscusit, am vorbit cu Chir Mitrofan, episcopul Buzăului, să îl învețe tipografia,
târguindu-se să îi plătim și 200 de groși, și astfel, datorită nouă, a venit la București și a devenit cunoscut și a ajuns cel ce este acum. La București și-a desăvârșit meșteșugul tiparului deprins la Iași. Antim intra într-o lume ce nu era cunoscută decât din relatările arhiereilor de la Constantinopol și mai ales din cele ale lui Dositei și Hrisan Notara. Vor fi fost ademenitoare poveștile acestea, dar Antim, supus Patriarhiei Ecumenice, n-avea de ales. De voie, sau mai degrabă de nevoie, cum avea să o spună cu durere mai târziu, a acceptat inițiativa domnitorului. Calitățile Sfântului Antim Vireanu și puterea de a înțelege, de a deprinde meșteșugul tiparului, l-au făcut pe Patriarhul Dositei să îl prezinte domnitorului Constantin Brâncoveanu, care, atunci când l-a întâlnit, a exclamat: unde vom găsi noi alt om ca el, în care să se lășluiască Duhul cel Sfânt al lui Dumnezeu? I-a fost greu la început, căci n-avea de unde cunoaște limba țării. Și apoi, singur tipograf și gravor la mitropolie, nu era deloc ușor. Muncea zi lumină și noaptea întreagă și degetele sale puneau în practică tot ce mintea sa gândea frumos și înălțător pentru Domnul său. Lucrarea lui Dumnezeu. Cum s-au întâlnit acești doi mari oameni și mari sfinți, căutători de Dumnezeu și de adevărul lui într-o lume pe care știm foarte bine cât de frământată, câtă războaie. Mrejele politice ale epocii au țesut o negură deasă în sud-estul Europei, care s-a întins și la nord de Dunăre. Casa lui Brâncoveanu nu era numai casa unui domnitor foarte bogat, ci și a unuia cultivat și rafinat, deschisă multor învățați, adunați fie din Italia, fie de la Constantinopol. La data venirii sale în țara românească și încă un număr bun de ani, până când personalitatea sa a căpătat prestigiul care l-a impus, Antim Vireanul nu era decât unul dintre numeroșii învățați prezenți la curtea lui Brâncoveanu pentru a da prestigiu domniei sale. Domnitorul știa foarte bine că numele său nu putea să rămână mărturie peste veacuri decât prin realizări culturale care l-au făcut astfel să fie cunoscut în întregul Orient Ortodox. A dezvoltat tiparul în cele 5 mari centre tipografice din vremea sa, București, Nagov, Buzău, Râmnic și Târgoviște, ridicându-l sub raportul operelor imprimate și al tehnicii tipografice la nivel european. Epocă de înflorire culturală și spirituală pentru spațiul românesc. Iată, un domn poate fi mare și, în general, domnitorii au fost mari în măsura în care au știut să se înconjoare de oameni foarte mari. Și avem de-a face cu un caz, este cazul ideal. Antim Vireanu l-a putut ajuta pe Constantin Brâncoveanu să-și vadă anume visuri, să și le vadă cu ochii în direcția aceasta culturală. Antim a fost apreciat de Brâncoveanu mult. Și Brâncoveanu a fost acela care l-a ajutat. Faptul că Antim îl socoate pe domnitorul Constantin Brâncoveanu binefăcătorul său, iar pe mitropolitul Teodosie îl pomenește ca părinte ocrotitor, ne dovedește că amândoi au avut încredere în el și l-au prețuit încă de la început. De aceea l-au și susținut nu doar la tipărirea cărților, ci și la avansarea pe cele mai înalte trepte și răspunderi ecleziale: stareț, episcop și mitropolit. Mitropolitul Teodosie, care a lăsat prin testament să fie numit Antim mitropolit. Numeroase opere grecești vor fi fost elaborate și tipărite de teascurile lui Antim, slujind astfel planurilor culturale urmărite de domnitori și de învățații greci ai Orientului. A tipări cărți în românește pentru bisericile din țara românească, de aia îl slăvim noi pe Antim, nu pentru că a tipărit cărți pentru greci. Dar ieromonahul Antim nu avea să uite că păstoriții săi nu erau greci, ci români,
și că limba românească își cere drepturile sale. Cărțile propriu-zise ale lui Antim de mare utilitate a fost cele în românește. De aceea el va traduce mai apoi în română cărțile fundamentale folosite în biserică și avea să năzuiască și să ostenească pentru triumful limbii române asupra celei grecești, care dorea să se substituie limbii slave. Bucureștiul devenise în acea perioadă unul dintre centrele ortodoxiei, de unde cărțile puteau pleca atât spre bisericile de sorginte greacă, cât și spre sudul sau estul slav, ori spre răsăritul ortodox grec, arab și georgian. Dăruit de Dumnezeu cu însușiri artistice excepționale, Antim este de admirat pentru spiritul său de sacrificiu și pentru datoria întotdeauna împlinită. A înțeles cât de importantă era, pentru acele vremuri, răspândirea cărții de cult. Astfel, cu râvnă și perseverență, a tradus și tipărit cărți după cărți, ajungând la 64 de tipărituri, număr impresionant pentru acele timpuri. Pentru viața sa duhovnicească sporită, oglindită și în activitatea sa tipografică și culturală, Antim ieromonahul avea să fie trimis stareț la mănăstirea Snagov în vara anului 1694. Prin această integrare a Sfântului Antim ca egumen al mănăstirii Snagov, are loc îndepărtarea lui Antim de lumea grecească, de Patriarhia de Ierusalim. Bun gospodar, a refăcut lăcașul de cult și chiliile, instalând și o nouă tiparniță. Și dându-și seama că efortul său singular nu este îndeajuns, a înființat aici o școală de tipografii. Timp de 7 ani cât a stat la mănăstirea Snagov, între 1694 și 1701, a cules și a scos de sub teasc 14 tipărituri, 7 grecești, 4 românești, una slavonească, una greco-română și alta greco-arabă. Biblioteca Sfântului Sinod păstrează un foarte frumos acatist, apărut în anul 1698, face legătura între Evanghelia din 1697, apărută la Snagov, și Carte sau Lumină, apărută în 1699, tot la Snagov. E bine, această tipăritură acatist, apărută în 1698, demonstrează că nu a existat o sincopă în activitatea tipografiei, ci, din contră, s-a lucrat o necesară cărticică pentru uzul creștinilor. A cules literă cu literă, nopți întregi a plecat în rugăciune tainică. A umplut pagină cu pagină, a desenat, a realizat gravuri și a pictat. Aceasta a fost plata sau tributul pentru libertatea sa. Antim Ivireanu, după 1701, lichidează tipografia de la Snagov și avea să se reîntoarcă la București între 1701-1705. Deci tipografia va reveni cumva la București. Deși a atestat documentar ca egumen al mănăstirii Snagov până la 21 mai 1704, Antim părăsește mănăstirea în vara anului 1701, împreună cu toate ale sale, niscaiva cărți și tiparnițele. Se va întoarce în Viesparul grecesc de la mitropolie. Motivele plecării trebuie căutate în intrigile unor persoane influente din preajma mitropoliei sau din altă parte, la care face aluzie în punctul al 3-lea al celebrei sale apărări trimise lui Constantin Brâncoveanu în ianuarie 1712. Nici mănăstirea Snagovului o am luat-o cu deasila, iar ce am lucrat în 7 ani, ce am făcut acolo, nu atât din venitul casei, cât din sudorile feții mele. Lucrările acelea mărturisesc la toți și măcar că măria ta nu poftiai să ies de acolo, iar cine au fost pricinuitorii ieșirii mele vor da seamă înaintea lui Dumnezeu.
Iar în Cailea am ieșit cu cinste și nimeni nu mi-a luat seama, căci se vedea că am făcut și am adaos, iar n-am stricat, iar nici datoria am lăsat. În următorii 4 ani, până la alegerea sa ca episcop de Râmnic, a desfășurat o modestă activitate tipografică. Este de remarcat că în 1702, cu subvenția bănească a domnitorului, Antim imprimă un ceaslov greco-arab de aproape 750 de pagini pentru sirienii ortodoxi, prezentați în toată nevolnicia lor de către fostul patriarh Atanasie d'Abbas. Era o lucrare importantă pentru prestigiul țării, al domnitorului și, de ce nu, al lui Antim. Kitab as-Sa'at, adică Horologion sau Cartea Orelor, era o carte esențială pentru slujitorii altarelor de mari dimensiuni. A avut o răspândire deosebită în bisericile din Levant, pentru că tirajul său a fost difuzat gratuit acestor slujitori ai altarelor, așa cum îndeopște se întâmpla cu cărțile tipărite de Sfântul Antim. N-a apucat să imprime altă carte arabească. Constantin Brâncoveanu a dăruit întregul utilaj tipografic patriarhului, care l-a instalat la Alep, unde a fost inaugurată cea dintâi tipografie siriană. Se vede stema domnului Constantin Brâncoveanu, care are de desubt textul titlului său scris în caractere grecești. Acesta este unul dintre exemplarele Bibliotecii Academiei Române din liturghier. În anul 1703, Sfântul Antim a fost ocupat fără răgaz cu imprimarea de cărți. 3 grecești, 2 slavo-române și 1 românească. Era un câștig pentru literatura bisericească în limba română. Atât ceaslovul slavo-român, cât mai ales acatistul extras din el, aveau textul preponderent în românește. Cât privește Noul Testament, cel dintâi Nou Testament tipărit în țara românească, acesta rămâne un reper literar și tipografic deopotrivă. Toată viața mi-a plăcut omul ăsta, de întreaga lui personalitate, eroismul lui, faptul că s-a încadrat în societatea românească așa cum s-a încadrat el. La 16 martie 1705, în sediul Mitropoliei din București, a avut loc alegerea lui Antim ca episcop de Râmnic, alegere făcută cu învoirea și sfatul mitropolitului și domnului țării. Alegerea l-a surprins pe Antim. A mărturisit-o mult mai târziu în aceeași despomenită scrisoare către Constantin Brâncoveanu din ianuarie 1712. La episcopia Râmnicului pui un martor pe Dumnezeu, care cunoaște ascunzișurile inimii, că nici în visul meu nu mi-am închipuit să mă fac arhiereu, cunoscându-mă pe mine mai păcătos și mai nevrednic decât toți oamenii pământului. Ca și la Snagov, Antim a înțeles să-și facă datoria cu prisosință. La sarcinile avute acolo s-a adăugat una dificilă, aceea de îndrumător al ortodoxiei într-o episcopie unde se răspândiseră simpatiile către catolici. Om cu minte și înțelept în treburile bisericești, Antim va potoli tendințele prea generoase față de catolici și se va ocupa cu educarea și pregătirea clerului, pe care l-a găsit stăruind în obiceiuri care nu aveau nimic de a face cu regulile și canoanele bisericii. A înființat și o școală lângă tipografia din Râmnic, unde tinerii, copiii, puteau învăța carte gratis. Ca episcop de Râmnic, va desfășura o meritorie activitate gospodărească și de înnoirea unor așezăminte monahale uzate de vreme, încât va putea sta cu fruntea sus atunci când va fi pus în situația de a justifica șederea
pe scaunul celei dintâi episcopii românești. În anul 1706, episcopul Antim imprimă molitvelnicul românesc de la Râmnic, o operă singulară tradusă și susținută financiar de însuși Antim. Sub acest titlu se află două opere distincte, mai întâi un liturghier și apoi un molitvelnic propriu-zis. Amândouă au aceeași foaie de titlu și aceleași justificări pentru utilizarea limbii poporului în biserică. De atunci până astăzi avem liturghia în limba română în forma aceasta pe care ne-a lăsat-o Antim Ivireanu, evident cu micile rectificări de text care s-au impus în cei 300 de ani de la trecerea sa la Domnul. Am văzut lumina cea adevărată, am primit Duhul cel Ceresc, am aflat credința cea adevărată, nedespărțite Sfintei Treimi închinându-ne. Eruditul episcop Antim a tradus și imprimat cu multă prudență molitvelnicul românesc. N-a cerut, se pare, încuviințare nimănui pentru tipărirea acestor cărți în românește. Aceasta se întâmpla în anul al 18-lea al domniei lui Constantin Brâncoveanu. Și n-avea nici binecuvântarea mitropolitului Teodosie. Ierarhii greci, care avertizaseră pe domnitor și pe mitropolit asupra necuviinței de a difuza cărțile liturgice în limbi proaste, nu puteau fi de acord cu traducerea și tipărirea în românește a molitvelnicului. Oare actul de curaj al lui Antim a avut poate și acordul tacit al voievodului? În orice caz, pentru a preîntâmpina criticile grecilor și pentru a avertiza în același timp preoții asupra unor rânduieli pe care aceștia erau deprinși să le săvârșească în limbă străină, scrie un preambul, așezat în ambele volume după foaia de titlu. Este un adevărat manifest îndreptat împotriva ideii limbilor sacre, idee care a ținut neamul nostru în ignoranță spirituală sute de ani. Era de altfel și primul atac al ierarhului Antim, îndreptat contra străinilor ce voiau grecizarea formelor liturgice. Antim n-a fost un fietecine. Ăsta a fost un om trimis de Dumnezeu la noi, cu lucruri de îndreptare ale legii. El mai are un merit enorm. Este meritul educației pe care a transmis-o preoților prin cele 2 sau 3 broșuri ale lui, așa le numesc eu, în care îi învață pe preoți toate treburile liturgice. Și dacă le citiți, vedeți ce cap a avut acest Antim. Melcul merge încet, dar lasă o urmă luminoasă peste locul unde trece. Tot astfel și mitropolitul Antim a lucrat neîncetat pentru luminarea neamului românesc. Ca recunoaștere a valorii muncii sale, în Duminica Ortodoxiei din anul 1708, episcopul Antim a fost înscăunat mitropolit al Ungrovlahiei. Ca semn al prețuirii, la slujba de înscăunare au participat și patriarhii Alexandriei Sfântul Gerasim Paladas și Hrisant Notara, patriarhul Ierusalimului. Atunci a fost rostită celebra sa cuvântare așezată în fruntea didahiilor, pe care o intitulează "Aceasta am zis când m-am făcut mitropolit". Pagina antologică de elocință, poezie și patos, rămasă memorabilă până în prezent. Cât de frumos își construiește discursul când a fost făcut mitropolit, vorbind despre pescari. Construiește pe metafora aceasta a mării, pentru ca până la urmă toată construcția asta foarte frumoasă din punct de vedere retoric să-i slujească pentru a spune că el însuși trebuie să fie, este un mic și smerit om care a fost ridicat de către Dumnezeu. Un neastâmpăr și o frământare permanente l-au stăpânit în cei 8 ani cât a stat pe scaunul de mitropolit al țării românești. Încă de la început,
A lăsat impresia că se afla într-o gardă permanentă, într-o permanentă apărare față de cei din jur, arhierei sau boieri de țară. Faptul că nu era pământean făcea să fie privit cu rezervă, dacă nu chiar cu ostilitate, în pofida excepționalelor calități de care nimeni nu se îndoia. În apărarea sa din 1712, Antim vorbește despre intriganți, pe care îi cunoștea bine. Un străin în scaunul mitropolitan și pe deasupra și o persoană care critica neajunsurile, era greu de suportat. Se scurseseră 18 ani de când viețuia în spațiul românesc. Ani de muncă grea și de multe acumulări spirituale care l-au impus. Acești ultimi 8 ani de viață vor fi înzecit mai rodnici, mai plini de neprevăzuți și mai dramatici. Ei vor dezvălui un temperament vulcanic, un spirit total potrivnic oricărui compromis, un arhiereu întru totul răspunzător de felul cum își călăuzește turma. Un om care n-a abdicat nicio clipă de la promisiunile pe care le-a făcut în primul ceas al păstoririi sale. Aceștia au fost anii marilor confruntări, dar și anii dezvăluirii geniului oratoric și a desăvârșitului spirit gospodăresc. Dar vor fi și anii marii singurătăți, pe care o va simți atât de dureros, mai ales în toamna anului 1716. Sfântul Antim a fost înscăunat mitropolit al țării românești în Duminica Ortodoxiei, el care a fost un mărturisitor al Ortodoxiei. Sfântul Antim a împlinit o rânduială dumnezeiască, și anume aceea de a fi el păstrător și propovăduitor al învățăturii mântuitoare a Ortodoxiei. În cei câțiva ani senini, 1708-1711, mitropolitul Antim și-a concentrat cea mai mare parte a activității sale de predicator. Imaginile foarte plastice pe care simte nevoia să le facă, problemele foarte subtile pe care simte nevoia să le dezbate. Toate lucrurile astea le subordonează acestei misiuni pe care și-o asumă aproape apostolică de răspândire a cuvântului în forma lui corectă. Didahiile sale au fost socotite un document important în cunoașterea stărilor de lucruri din țara românească și mai ales a societății și moravurilor acesteia. Sfântul mitropolit era implicat în viața socială și politică a țării și păstor harnic, care înțelegea să îndrepte anumite obișnuințe nepotrivite, puternic înrădăcinate în obiceiurile românilor. A făcut mereu aluzie la necazurile poporului și a combătut cu o vehemență rar întâlnită greșalele păstoriților săi. Nimeni n-a fost cruțat în cuvântările sale pentru păcatele observate, nici chiar domnitorul. Era un lucru ușor ca un străin, ca și Antim, să stăpânească limba română atât de frumos, atât de să o îmbogățească, atât de desăvârșit cum a făcut-o el. Ceea ce dă sens predicilor sale și le deosebește de cazaniile universale și atemporale este legarea lor de viața cotidiană a momentului respectiv. Contactul direct cu auditorii este evident la mitropolitul Antim. Patosul depus de el în absolut toate predicile sale a avut o influență uriașă în societatea românească din epoca brâncovenească. Aduce biruința limbii române în biserică, în țara românească, într-un context de continuitate cu predecesorii săi și inițiază acest limbaj liturgic românesc ce se perpetuează până astăzi. Asemenea predici era cu neputință să nu fie avut ecou în inima ascultătorilor, oricât de superficiali îi va fi văzut Antim. Au fost conștienți fără îndoială de calitățile excepționale pe care le manifesta mitropolitul lor. Așa se explică consternarea ce a cuprins țara la moartea lui, de care ne vorbesc mărturiile vremii și perpetuarea amintirii sale peste timp. Avem de-a face cu, cred eu, cel mai important ierarh al celor 3 secole, 17, 18 și 19. Stăpânirea turcească cu cortegiul ei de opresiuni, abuzuri și umilințe
străbat ca un fir roșu multe dintre didahiile mitropolitului Antim. Este mai mult decât o descriere a faptelor. Din cuvintele sale răsună o ură abia stăpânită împotriva acelora care l-au robit în tinerețe, i-au nimicit țara și i-au jefuit patria adoptivă. Aceasta l-a împins, de altfel, și la gestul grăbit din vara anului 1711, când alături de Cantacuzini a încercat o politică rusofilă potrivnică lui Constantin Brâncoveanu. Brâncoveanu l-a suspectat pe Antim și nu fără motiv că era de partea Cantacuzinilor. Și atunci s-au stricat raporturile dintre ei. Mare orator și mare păstor, ar fi putut fi tot atât de mare om politic dacă destinul l-ar fi împins pe culmile vieții laice. Brâncoveanu, ca și Antim, era un om care ținea la demnitatea sa, dar n-a îndrăznit să se atingă de mantia și scaunul de păstor duhovnicesc atunci când mitropolitul Antim i s-a dezvăluit mult prea aspru. Antimi Vireanul a fost un om al timpului modern, un om cu deschideri mult mai mari decât cele ale vremurilor pe care le-a trăit. Mitropolitul Antim n-a uitat de țara natală și în efortul său de ridicare a poporului prin lumina cărții, în anul 1708 a trimis o tiparniță în Iviria. La Tbilisi, ucenicul său Mihail Ištvanovici a scos la lumină primele 10 cărți liturgice și catehetice între 1709 și 1711. Contribuția Bisericii Ortodoxe Române prin Sfântul Antim Vireanu și prin Mihai Ištvanovici pentru dezvoltarea culturii și spiritualității georgiene a fost enormă pe vremea aceea. În cadrul Centrului de Studii Teologice și Filozofice Antimi Vireanul al Universității de Stat din Tbilisi s-a realizat traducerea operei originale a Sfântului Antim. Da, vecădet რომ აი Antimus Iverielis ტექსტების ანალიზის საფუძველზე წარმოგვეჩინა ის ძირეული ღირებულებები, რომელიც საქართველოს და Ევროპას. Am tradus didahiile lui, am tradus tipicul mănăstirii Antim, am tradus capetre de parunca, învățătură pentru pocăință, învățătura bisericească. Înflăcărat patriot și luptător împotriva asupririi turcești, mitropolitul Antim a fost acuzat de trădare și arestat de domnitorul Nicolae Mavrocordat în septembrie 1716. A fost foarte condamnabilă partea aceasta de măsuri pe care le-au luat Nicolae Mavrocordat și Hristian Notara împotriva lui Antim. Cine i-a putut înțelege singurătatea? Bătrânul ierarh Antim a fost caterisit pe nedrept de Patriarhia Ecumenică pe motiv de răzvrătire față de turci și magie. A fost condamnat la exil pe viață la mănăstirea Sfânta Ecaterina de pe muntele Sinai. Pe drum însă, în ultimele zile ale lunii septembrie 1716, turcii l-au omorât, fie din ordinul vizirului de Adrianopol, fie, așa cum spun alte surse, din porunca lui Nicolae Mavrocordat. Demnitate de martir. Rob care l-a slujit pe Domnul și și-a slujit neamul cu prețul vieții. Cu jertfa de fiecare clipă, a câștigat însă eternitatea. Istoria unei capodopere este uneori și istoria unei conștiințe. Așa este mănăstirea Antim din București, care reflectă conștiința Sfântului ei Ctitor. Ridicată în cea mai mare parte din venituri proprii, biserica mănăstirii ilustrează gândul său zidit în piatră, gând de independență față de orice putere străină. Mai întâi de toate, el dorea ca această mănăstire să fie autonomă sau autocefală, adică să depindă doar de mitropolitul cel după vremi și să nu fie supusă, să nu fie închinată sau afierosită niciunei patriarhii străine.
și a rezistat prin vremi această conștiință în fața lui Dumnezeu și a neamului său. Pelerinii căutători ai veșniciei surprind în biserica sa, în vremelnicia fragilă a clipei, surprind tensiunea aspirației către înalt a mitropolitului martir, care îi însoțește. Cu gândul la eternitatea clipei, mitropolitul a alcătuit planul Sfântului Lăcaș, a sculptat și a pictat pentru biserica sa. Și pentru ca rânduiala să se păstreze, a alcătuit un regulament prin care înveșnicea modul de viețuire de aici. Mănăstire neatârnată, care să ajute tinerii studioși, fetele de măritat și oamenii care trec prin nevoi. Rânduiala de administrare a Sfântului Lăcaș, lăsată de Sfântul Antim, este păstrată cu fidelitate până în prezent. Lucrarea mitropolitului, cândva rob, luminează și azi mii de suflete, copleșite poate de întunericul robiei lumii moderne.